O altă întrebare foarte bună este cum îmi cresc rata metabolică bazală? Ei bine, 100% nu prin acele antrenamente pe care le vedem peste tot, la toți influencerii. Nivelul de energie zilnică pe care noi o consumăm se împarte în mai multe componente. 1. Rata metabolică bazală propriu-zisă, adică energia pe care corpul tău o folosește ca să te țină în viață, bătăile inimii, temperatura corpului, funcționarea plămânilor și așa mai departe. După care avem ceva ce în limbajul de specialitate se numește NEAT, adică Non-Exercise Activity Thermogenesis. Pe scurt, acest lucru înseamnă toate activitățile pe care le faci, dar nu sunt un exercițiu, cum ar fi mersul până la bucătărie, să iei un snack, să ridici un pahar cu apă, să-l duci la gură și abia apoi avem numărul de calorii arse din exercițiile pe care le facem, voit, da? În viața de zi cu zi, adică mersul la sală, alergatul, mersul pe jos, bicicleta și așa mai departe. Acest procent este între 15 și 30%. Și da, mai avem și efectul termic al mâncării, adică câte calorii arde corpul nostru pentru a digera mâncarea consumată. Dar ca să-ți dau cel mai bun sfat, fă lucrurile cu cap, caută să ai un stil de viață activ, pune masă musculară, pentru că persoanele care au mai multă masă musculară ard mult mai multe calorii și fă activități care îți plac, ieși la plimbat, alergări, înnot, mergi cu bicicleta, mergi la sală, fă orice fel de antrenament îți place și caută să faci mișcare în fiecare zi, pentru că așa o să poți mânca mai multe calorii fără să te îngrași sau să te menții la ce număr de calorii vrei tu.